Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face etalarea generală pentru luna noiembrie, dar nu înainte de a vă prezenta două seturi de cărți pe care le-am achiziționat. Unul dintre aceste două seturi este despre, sau mă rog, conține, să zicem așa, cărți astrologice în care avem planete, avem casele astrale și avem semnele zodiacale. Vom începe această etalare cu aceste trei secțiuni. Veți vedea cum vom face etalarea și al doilea set de cărți este un oracol din care vom scoate un sfat la sfârșitul etalării. Așadar, nu plecați până nu se termină tot, să vedem cum va ieși această minune de etalare, pentru că nu am practicat-o încă, o voi face aici cu voi. Acest set de oracol știu că le vedeți invers, pentru că am camera înspre mine. Se numește Oracolul Puterii de Amanda Lovelace și are titlul, să zicem așa, Crede în propria ta magie. Vă amintiți că mereu spun că noi suntem, toți ne naștem în energia magicianului, așadar suntem cu toții magicieni, doar că uităm, Domne, să ne folosim de această energie. Cam asta este prezentarea pe care vroiam să o fac. Începem etalarea, da? Pregătiți? Ok. Începem. În primul și în primul rând voi scoate o carte din acest set de cărți astrologice. Sunt împărțite. Aici avem semnele zodiacale, se văd de o culoare albastră spre mov, așa cumva. Aici avem planetele care sunt total albastre, da? Se vede o mică diferență între ele. Și avem setul cu casele astrale care este verde. Vom scoate din fiecare câte o carte. Voi începe cu planetele. Planetele reprezintă, dacă vreți, actorii care zac în noi, da? Fiecare planetă în parte reprezintă un actor. Semnele zodiacale reprezintă energia pe care o va folosi acest actor din noi înșine și casele astrale reprezintă aria unde se vor desfășura, sau scena acestui actor, dacă vreți, da? M-am gândit așa, mi-a atras foarte tare atenția acest set de cărți și zic, trebuie neapărat să creăm aici ceva interesant. Așadar, hai să vedem, berbecii mei frumoși, care este actorul, dacă vrei, pe care trebuie să-l activezi în această lună noiembrie, ce rol trebuie să îndeplinești, îmi vine să zic. Hai să vedem. Este foarte mare și foarte alunecos. Hai să vedem. Soarele. Uite ce rol trebuie să îndeplinești tu. Soarele trebuie să strălucești într-un fel sau altul, să găsești maniera în care să te pui în evidență. Soarele reprezintă conștiința noastră. Iluminează-ți capul, dacă vrei. Fii conștient că trebuie să te pui în valoare. Mie asta îmi vine să spun. E ca și cum încearcă să-ți cauți calea către propriul destin, către propria strălucire. Nu pot să spun altceva, eu mă las inspirată, cunoscând astrologie, încerc să mă las inspirată ce vrea să ne reprezinte acest mesaj pentru voi, da? Asta simt în momentul de față. Așadar, lăsăm aici acest minunat soare. Tu ești născut cu soarele în berbec. Orice persoană care e născută, nu contează în ce zodie, este reprezentată de soare. Soarele în berbec, în taur, în rac și așa mai departe. Da? Soarele are rolul, din punct de vedere astrologic, are rolul să strălucească. Știm foarte bine, iese soarele, s-a făcut lumină. Da? De-aia ne vorbește despre conștiința noastră. Așadar, caută să strălucești în această lună. Nu te duce pe cărări, pe partea cealaltă în care să fie egocentric, nu despre asta vorbim aici, vorbim despre energia pozitivă a soarelui, da. Hai să vedem, activează-te. Vorbim despre
despre actor, nu, despre energia cu care trebuie sau să zicem așa, energia cărei zodii trebuie să o absorbi ca să poți să ajungi aici, să fii foarte conștient că trebuie să te pui în evidență. Hai să vedem. Ce zodie, ce energie, mai bine zis, trebuie să înveți în această lună, îmi vine să zic. Uite, nu știu de ce mi-e cuvintele astea. Hai să vedem. Foarte tare, îmi place cum se leagă. Leu, din nou, leul este o energie solară. Este guvernat de soare în astrologie, așadar. Berbecul trebuie să învețe cumva să fie rege. Berbecul trebuie să învețe să preia rolul principal în viața lui. Dacă aici avem planeta reprezintă actorul, energia semnului zodiacal al leului reprezintă cum să joci acel rol, adică în această energie de exteriorizare, în această energie de curaj în care tu să îți asumi acest rol cu capul sus, cu coroana pe cap, uite la aici, cu curaj, să te centrezi, să joci acest rol, să fii mândru că joci acest rol pe scena vieții tale, îmi vine să zic. Și să ai foarte mare încredere în tine. Da? Să crezi că ceea ce faci trebuie făcut sau merită făcut. De-aia am simțit la început să zic că este vorba despre a merge către destinul tău. Nu știu cum vor ieși până la sfârșit etalările astea. Hai să vedem în ce arie a vieții tale trebuie să joci acest rol, da? Pe ce arie a vieții lui trebuie să joace berbecul acest rol de strălucire ajutat de energia leului. În casa 5-a, casa leului, aici e legat foarte mult de creativitate. Trebuie să te activezi neapărat creativitatea. Tu știi ce vrei să creezi, tu știi unde vrei să strălucești. Aici ne spune că în casa 5-a, unde este, pentru unii trebuie poate fi și pe plan amoros. Dar aici casa 5, să nu uităm, casa 5 nu este casa relațiilor de cuplu, este casa iubirii pasagere. Așadar, dacă din punct de vedere al iubirii tu cauți să strălucești, să te pui în evidență, să joci un rol, joacă un rol benefic, îmi vine să zic. Nu te duce pe cărări încât să fii superficial. Pentru că dacă aici cădem în energia negativă, fiecare semn zodiacal în parte are o fațetă luminoasă și una obscură, ca toată lumea, da? Dacă intri în energia leului negativ, aici vorbim despre dramă, faci o dramă, vrei să fii tu centrul atenției, să cucerești pe toată lumea, să ai 5 iubite deodată, de exemplu, poți să cazi în superficialitate și în egoism și în narcisism și așa mai departe. Atenție! Da? Deci aici eu încerc întotdeauna ca etalările mele să iasă pozitive, dar nu avem cum să facem excepție că există și cealaltă polaritate și de-aia dau explicațiile pe care le dau. Așadar, aici vorbim despre casa a 5-a, care este casa creativității, casa copiilor, casa iubirilor pasagere, a romantismului, dacă vrei, a îndrăgostelii. Dacă vrei să activezi această casă, da, trebuie să te pui în evidență. Dacă nu ai pe nimeni în momentul de față, pentru că aici e casa burlacilor, da? Dacă nu ai pe nimeni în această perioadă, trebuie să te pui în evidență într-un mod pozitiv. Încearcă să
fii așa tot timpul cu capul sus în această perioadă, să te pui în evidență, să te pui în valoare, fără să te, dacă ești femeie mai ales, fără să cazi în extrema în care să, știu și eu, nu știu, să umbli prea, nu vreau să sune a judecată, dar în loc să arăți falnică și mândră și atractivă și super sexy, să nu cazi în latura cealaltă în care să, nu știu, să te îmbraci prea dezbrăcată, mă înțelegi ce vreau să zic, da? Senzualitatea unei femei nu este când e prea dezbrăcată. Trebuie să înțelegem lucrurile astea. Un bărbat nu e atras de o femeie când o vede pe jumătate dezbrăcată, ci atunci când lasă doar să se întrevadă ceva și să îi stimuleze imaginația bărbatului. Despre asta e vorba. Așadar, pune-te în lumină, dacă ai nevoie să cucerești pe cineva, să atragi pe cineva, activează-ți această energie în tine, dar să fie tot timpul pe pozitiv. Dacă vorbim despre copii, susțineți copilul ca o mamă leoaică care își protejează puii, dar în același timp îi motivează, le arată frumosul acestei vieți. Dacă vorbim despre un proiect, pentru că este casa creativității, aici vorbim despre a pune toată voința, da? Leul are o voință extraordinar de mare, toată voința să-și urmeze această cale, acest destin. Eu îl numesc, destin, acest proiect, ca să nu vreau să luați motamo cuvintele, folosesc și o metaforă câteodată, da? Și fă tot ce-ți stă în putere, nu te lăsa până când nu ajungi să strălucești cu acel proiect, până nu-l pui în lumină atât de bine, încât să ajungă să-l vadă toată lumea cum ar veni. Da. Cam asta este ceea ce, într-un fel sau altul, ți se spune că ar fi bine pentru tine să activezi în această lună noiembrie. Dragii mei berbeci, trecem mai departe. Ui, m-am agățat. Mă scuzați, sper că nu v-am speriat foarte tare. Am agățat firul de la microfon, l-am pe aici pe sub masă și eu nu prea stau locului. Am mișcurici întotdeauna. Hai să vedem. Facem crucea celtică, ca întotdeauna, etalare generală pentru berbeci. Să vedem care este energia acestei luni. Ok, și am sărit cavaler de cupe. Aveți pe cineva care încearcă să vă cucerească. Da, hai să vedem. Situația, regina de spade, wow, și foarte mental și foarte rece. În mintea ta, magicianul, ia uite, ești pe cale să manifesti ceva în viața ta în luna noiembrie. În subconștient, 5 de cupe. Ori ești îngrijorat, ori ești apăsat, ori ești decepționat, dezamăgit. În trecut, pași de cupe. Îmi vine să spun că ai lăsat în trecutul tău energia inocentului. E ca și cum, Doamne, nu mai... Am intrat în energia reginei de spade, nu mai pun botul la vrăjele aici. Am nevoie de concret, am nevoie să mi se demonstreze. Ești într-o energie foarte mentală. În viitor, asta uite, o împăcare, un proiect, un nou început aici pentru mulți dintre voi. Concluzia, wow, lumea, un succes. Dragii mei, nu are importanță că vorbim despre un proiect. Aici e o etalare generală, fiecare dintre voi așezați-vă mesajele acolo unde rezonează cu voi, pentru că dacă voi sunteți activi pe casa 5-a în această lună, vorbim atât despre proiecte, cât și despre iubire, cât și despre copii și așa mai departe. Da? Hai să vedem. La capătul cărților, 9 de monede, știi foarte bine ce vrei. Ești foarte, hai să spunem așa, într-o energie de mândrie, într-o energie de știu cine sunt, știu ce vreau de acum înainte, nu mă las până în ajung, de exemplu, acolo. Nu am nevoie de nimeni care să mă acompanieze sau să mă susțină. Nu vorbim de egoism, aici vedem o siguranță de sine foarte mare, da? În mulți dintre voi. Mă bucur să văd acest aspect. Hai să vedem.
Dacă situația este una foarte mentală, tu ești foarte, hai să spunem așa, gândești foarte la rece, ai o viziune rațională, îmi vine să spun, în această perioadă, nu are importanță că vorbim despre un proiect aici, indiferent despre ce vorbim, tu ești în energia manifestării, dar într-un mod foarte, nu concret neapărat, ci într-un fel cu o credință în faptul că e ca și cum ți-ai făcut temele. Atâta timp cât la nivel mental mi-am făcut temele și știu foarte bine ce vreau să manifest în viața mea, sunt sigur că voi ajunge acolo. Asta este ceea ce eu simt la voi. Că subconștientul tău că te duce câteodată să vezi și paharul pe jumătate gol sau să te lași cumva indus sau tras un pic în jos, da, tuturor ni se întâmplă, de ce nu? În trecut, după cum am zis, poate aici, da, într-adevăr, ai mai avut anumite proiecte, ai mai avut anumite cuceriri la activ, dar au fost așa, cumva superficiale, ai tatonat și pe acolo și pe acolo, nu ți-a plăcut. Acum ai devenit altă persoană, dacă vorbim despre iubire și tu aici ai fost dezamăgit pentru că ai fost prea inocent, ai pus botul la vrăjală, cum zic eu așa pe românește, de data asta nu mai merge. La tine este ori faci, ori îmi demonstrezi, ori nu îmi demonstrezi, da? Deci tu ești convins că fiecare dintre noi trebuie să-și joace cartea cum ar veni. Dacă ești într-o relație ca și cum, ok, nu doar eu trebuie să fac, trebuie să vii și tu cu ceva. Pentru că aici au existat decepții și așa mai departe, da? Ești foarte, nu strict neapărat, nu simt regina de spade strictă de data asta, o simt foarte rațională și ca și cum, doamne, asta e realitatea, da? Deci cam asta e. În viitor vedem acest proiect care va da roade, care va aduce un succes, că e o împăcare, că este reinițierea relației, că este o nouă iubire. Indiferent despre ce vorbim, aici vorbim despre un succes, nu vorbim despre o închidere. Vom vedea dacă ceea ce vrea să ne spună această carte a lumii, dacă, la clarificări, dacă vrea să ne spună că este un final sau dacă este un succes. Indiferent dacă este sau nu un final, tot un succes se numește. Poate că ți-e mai bine să închizi ceva, să termini un ciclu în viața ta, ca să deschizi altul. Pentru că aici avem un nou început, da? Dacă avem un nou început și se închide un ciclu vechi, deci e ca și cum dacă în iubire, de exemplu, ai fost dezamăgit pentru că ai fost tu prea inocent și ai crezut în vorbele celui care te-a dezamăgit, aici e ca și cum, ok, îți mai dau o șansă, dar să nu mai existe repetitivitate, da? Eu cred că așa se zice. Terminăm cu prostiile ca în trecut și ne centrăm, dacă deschidem și ne împăcăm și deschidem un nou drum în relația noastră, să fie de succes. Cam asta e ceea ce semn. Foarte tare luna noiembrie pentru berbecii mei frumoși. Hai să vedem cei cu regina asta de spade. Ești foarte, foarte mental, ok, a sărit doiul de spade, foarte interesant. Ești pregătit să-ți înfrunți și toate acele lucruri, wow, se repetă energia ta generală. Ești conștient mai repede, nu pregătit să înfrunți, ci conștient și de toate frânele pe care le-ai avut sau pe care tu singur ți le-ai impus. Ai amânat de foarte multe ori, probabil să iei decizia să fii radical. Ai amânat de foarte multe ori să vezi că tu poți, dacă vorbim despre un proiect. Ai amânat de foarte multe ori să te pui în valoare. A fost așa, ca și cum a trecut zile după zile, Doamne, n-am mai avut grijă de mine, pentru că aici vedem o persoană elegantă, o persoană care are foarte multă grijă de ea din punct de vedere fizic, cel puțin. Și aici e vorba despre, ok, am avut un blocaj pe partea asta, da? Sau poate un blocaj pe faptul că n-am crezut în mine că eu sunt în stare să duc la capăt un proiect măreț. Dar acum mă dezleg, da? Mă deblochez, adică vreau să zic.
De aia spun că e o lună foarte, foarte bună pentru berbeci. Foarte tare, îmi place ce văd. În mintea ta, magicianul. Hai să vedem. Ce-i cu domnul magician? Te pui foarte mult în valoare, dar într-un mod foarte, foarte conștient în această lună. Nu mai accepti nici măcar de la tine, de lăsări, da? Către propria ta persoană, către autostima ta. Nu mai accepti nici de la tine și pe tine te pui cumva la zid, da? E ca și cum ai zis că faci, pune mâna și fă. Te scoți la tablă singur. Foarte tare, da? Hai să vedem. Ce vrea să ne spună magicianul? Îmi place cum se leagă această etalare, va ieși lungă, sigur. Da, na, asta e, ne-am obișnuit cu etalări lungi pe canalul ăsta. Pași de spade și rege de monede. Aici este o discuție. Poate că problemele, dacă vorbim despre o relație și tu aici intri în energia asta a leului și te expui și vorbești foarte conștient de toate lucrurile care s-au întâmplat în relația ta, de exemplu, luna noiembrie va veni cu foarte mari schimbări și va veni cu foarte mari să spunem așa, cu o reînviere, dacă vrei, a relațiilor, nu într-un mod magic, ci într-un mod foarte conștient, pentru că se activează. Tu, ceea ce vei spune, îl va activa și pe celălalt. Îi va activa propria magie și celuilalt. Este o mare lecție pe care această persoană trebuia să o primească, probabil, de la tine, ca într-un fel sau altul să se trezească, pentru că aici vorbim despre o zodie de pământ, probabil un taur, fecioară sau capricorn, care sunt persoane foarte comode în general. Nu prea... E ca și cum dacă am toate găinile în curte, la ce, Doamne iartă-mă, trebuie să le mai bag în coteț. Da? Cam asta e. Ați înțeles metafora, da? Dacă nu, scrieți în comentarii. Și sunt comozi. Tot ceea ce s-a întâmplat și tot ceea ce probabil tu ai pus în evidență în această perioadă sau o vei pune în evidență în luna noiembrie, da? Pentru că vei fi solar, va trebui să fii solar, va trebui să fii un pic orgolios, îmi vine să spun, să îl activezi pe celălalt, să se trezească, să-și dea seama că trebuie să învețe să fie și această persoană să fie un magician, să vină cu toate calitățile de care e capabil pe care le are. Da, era să zic o prostie, dar în spaniolă. Mai bine că nu mă înțelegeați. Așadar, aici vedem cum, într-adevăr, în viața ta se vor manifesta lucrurile așa cum tu le gândești. Pentru că aici magicianul e mintea ta. Vei avea puterea, vei fi capabil să-l trezești pe celălalt din somn, într-un fel sau altul. Dacă vorbim despre proiectul tău, aici vorbim despre faptul că tu ți-ai făcut temele, tu știi foarte bine unde vrei să ajungi, știi foarte bine care sunt aceste calități și le vei pune în valoare, le vei pune în evidență. Văd foarte multă maturitate la voi în ceea ce privește mă refer la orice aria vieții, da? Nu doar pe proiecte sau... Hai să vedem în subconștientul tău dezamăgirea asta sau paharul pe jumătate gol. Dacă aici vorbim de casa a 5-a în legătură cu copiii, mare grijă, pentru că unii dintre voi poate sunteți prea critici cu copiii voștri. Aici trebuie cumva un fel de frână, să-ți pui tu o frână la gură, pentru că regina de spade este foarte critică. E ok să toți vrem binele copiilor noștri, bineînțeles. Ideea este că cuvintele tale par că sunt foarte apăsătoare, da? Încearcă să te observi când vrei să-i dai un sfat copilului sau când vrei să-l ghidezi într-un fel sau altul sau dacă vrei să-l protejezi, nu îl supraproteja. Lasă-l să aibă experiențele lui. Aici nimeni nu ajunge să fie mândru de el însuși dacă nu este lăsat să aibă experiențe. Tu ar trebui să fii mândru de copilul tău. Spune-i mai des că ești mândru de
el. Spune-i mai des, pentru că nu prea o faci. Poate ești, dar nu o spui. Și când o spui, nu o spune dintr-o energie foarte așa ca la carte. E mândră mama de tine, nu. Încălzește-te un pic, că ești cam de gheață, da? Cam asta vreau să spun. Dă-i voie copilului tău să aibă acele experiențe, insist. Nu are importanță care va fi rezultatul experienței pe care trebuie să o trăiască. Nu are importanță dacă vor exista consecințe, pentru că altfel nu putem să trăim într-un wow, nu cocoloși copilul, despre asta e vorba, da? Dar nici nu fi foarte critică și foarte rece sau așa, să transmiți mesaje în care copilul să nu simtă niciun fel de căldură. Nu e despre asta. Hai să vedem. 5 de cupe. Sper să vă placă. Dacă vă place, dragii mei, cum iese, dați like, nu uitați să dați like, pentru că cu cât mai multe like-uri, cu atât mai mult YouTube recomandă acest video, da? Și abonați-vă dacă nu sunteți abonați. Nu mai stați acolo că e pe gratis. Hai să vedem. Ce e în subconștientul tău cu 5-ul ăsta de cupe? Pași de bâte și îndrăgostiții. Pentru unii dintre voi, ce vă trage în jos e probabil... dacă din punct de vedere al creativității, este pentru că tu crezi că e prea... poate nu-i pe vibrația ta. Tu ești într-o vibrație de foc. No. Mai ales aici cu soarele. Sfătuiește-te cu cineva care, de ce nu, are același gen de proiect sau asemănător și care probabil a reușit să închege ceva. Aici e ca și cum se spune să te conectezi cu adevărat la energia asta care te reprezintă, energie de acțiune, energie de credință, pentru că bâtele sunt intuiția aia pe care o deține berbecul. Berbecul are o intuiție instantanee, să zicem așa. El percepe care e calea pe care trebuie să o pornească. Tu trebuie să te reconectezi din nou, adică să ai curajul să visezi că ai vers pe pereți, că nu despre asta este vorba, ci să ai credința într-un fel sau altul că ceea ce instinctul tău îți spune te duce pe calea în care să ajungi la acel succes, da? Nu te lăsa, mie vine să spun, nu te lăsa tras în jos. Tu singur te tragi în jos. Poate gândești prea mult, atenție, dacă atitudinea ta este una de mentalitate activă sau activată, mentalul este foarte activat, poate fi, într-un fel sau altul, pentru unii dintre voi că vă trage în jos. Încercați să observați la voi acest lucru. Nu uita că aici ești în energie de manifestare, vei manifesta ceea ce vibrezi mai înalt. Dacă vibrezi pe negativ, e posibil să nu iasă bine. De-aia spun, încercați să conștientizați anumite lucruri. Dacă vorbim despre iubire, aici din punct de vedere emoțional, pentru unii dintre voi încă vă apasă aici dezamăgirea asta cu 5 de cupe, are legătură, bineînțeles, probabil cu faptul că tu consideri că ai avut parte de un partener superficial sau cel puțin nu a demonstrat foarte tare că între voi există cu adevărat o conexiune. Da? Poate fi un geamăn pentru unii dintre voi. O persoană mai superficială, o persoană mai, nu știu, îi place jocul de cuvinte, casa 5, ce vorbeam mai devreme, da? Iubire pasageră, nu a fost nimic, chiar dacă e o relație serioasă, în subconștientul tău s-a implementat după atâtea dezamăgiri emoționale, sufletești cu această persoană, s-a implementat credința că partenerul tău a avut o conexiune superficială cu tine. A fost doar foarte multă atracție fizică, probabil poate asta v-a unit, asta așa ați început relația și pentru tine există o pată către această persoană. Are un punct, hai să spunem așa, are un punct
o pată neagră pe el, să zicem, sau pe ea. Nu. Dacă e vorba de copii, lăsați-vă copiii să își trăiască iubirea chiar dacă e pasageră. Pentru că foarte mulți dintre noi, ca părinți, credem că, Doamne, e mai las că știu eu că am eu o experiență și trebuie să faci așa ca mine. Dar de ce să bați cu pumnul în masă? Las copilul în pace. Lăsați-vă copiii în pace. Da? Acum, nu săriți pe mine. Nu săriți pe mine încă. Noi trebuie să fim conștienți că indiferent cât de mult am încercat să ne protejăm copiii, nu vorbim de cazuri, atenție, să nu o luăm pe cărări, da? Eu aici vorbesc despre un caz foarte simplu a unor părinți, special mame aici, la apel, sunteți chemate la apel, mamele care încearcă, domne, atât de tare să-și protejeze copilul, dar nici nu spune altceva decât e autoritară, da? Spune, nu, tu faci așa că așa zic eu că sunt măta. Dacă considerăm, dacă vorbim de alte cazuri speciale în care copilul, știu și eu, ai un copil de 15 ani care s-a îndrăgostit lulea de un traficant de droguri, ca să ne înțelegem, e deja un caz extrem, nu are legătură cu ce zic aici. Pentru că atunci tu poți să ții copilul încuiat în casă cât vrei tu, oricum nu o să reușești să faci nimic. Ideea este asta, nu o luăm pe cărări, da? Deci, dacă copilul tău, indiferent că are 15 ani, s-a îndrăgostit de cineva, ție nu-ți convine de cine s-a îndrăgostit, încearcă să intri, să rezonezi, să razonezi, să, nu știu, nu că mi-e numai în spaniolă, nu știu cum se zice în românește. Să fii rațional, domne, da? Dacă ai de zis ceva, zi, dar nu cu spada în mână. Încearcă să-i arăți să se respecte pe el însuși, da, acest copil. Arată-i cum să se respecte. Pentru că, din iubire, putem să facem multe prostii, dar depinde cum spunem lucrurile și cum ne ghidăm copiii în această viață, vor ajunge să nu sufere atât de tare, că tot vrem să-i protejăm, da. Ok, hai să vedem. Ce ai lăsat în urma ta acest paj de cupe? Hai să vedem cu ce vine pajul de cupe. Cu regina de cupe. Și cu 5 de spade. Da, ai lăsat în urma ta ca și cum nu că nu mai am putere să mai lupt aici. Ba da, putere ai. Numai toate certurile sau revoltele pe care le-ai avut cu partenerul de viață sau luptele dintre voi doi, ca și cum eu nu mai vreau să aud de așa ceva, nu mai vreau să văd așa ceva, întorc în totalitate spatele acestei energii de provocări. Tu încerci să rămâi pur, îmi vine să zic, să te eliberezi în totalitate de toate prostiile. Le-ai lăsat în urmă ta. Ultimele 3 luni n-au fost unele ușoare. Au fost foarte multe certuri, probabil, din punct de vedere emoțional, legat de iubire, legat de... Pentru unii dintre voi poate ați rupt o relație. Într-un mod destul de, hai să spunem așa, nu știu dacă neapărat violent. Nu, poate cineva s-a purtat violent cu voi și voi ați zis, mie nu-mi trebuie așa ceva. Da. Dacă voi ați fost cei violenți, această persoană a dispărut din viața voastră. Violent nu mă refer doar fizic, verbal, psihic și așa mai departe, da? Din punct de vedere al copiilor, de exemplu, certuri cu copiii, foarte multe certuri cu copiii. În loc să aici vorbim despre asta, poate unii dintre voi ați fost unele mame, dacă aici sunteți în poziție de regină de spade, aici ați fost în poziție de regină de cupe. Mie vine să spun că
greșeala, între ghilimele, pe care ați făcut-o într-un fel sau altul este că ați încercat să fiți prietena copilului în loc să fiți mamă. Da? Aici vedem, regina de copii iubește necondițional. Necondiționat. Da, orice mamă își iubește copilul necondiționat. Ideea este că n-ai știut să fii impunătoare în momentul în care copilul venea, hai să zicem așa, el cu fițe și figuri, tu îl iertai, tu treceai cu vederea, habar n-am, în loc să pui piciorul în prag, să-i pui limite, înainte erai așa foarte iertătoare. Și de aici vedem anumite lucruri care acum nu-ți mai convin, dar nici de la o extremă la alta, da? Deci vorbim doar de extreme aici, din câte văd din punct de vedere al părinților. Că nu neapărat vorbim despre mame, putem să vorbim și despre tați. Dacă vorbim despre proiecte, ai încercat să crești, ai luptat cu foarte multă voință să crești un proiect. Ai reușit să-l duci undeva, ai reușit. Da? De la micuț ai ajuns cumva cu el la ceva mai evident, la ceva mai măreț. Hai să vedem. În următoarele luni, din câte am zis, azi de bât aici se începe ceva nou. Că e un proiect, că e o relație, că e un eveniment nou în viața ta, 7 de monede, rezultate. Vei vedea niște rezultate în următoarele 3 luni de zile la toate aceste acțiuni pe care le vei începe în această lună. 6 de spade și Marea Preoteasă. Rezultatele sunt că vei depăși, indiferent despre ce vorbim, că vorbim despre copii, că vorbim despre proiectul tău, că vorbim despre o relație, vei depăși toate acele momente traumatice care au existat în viața ta și vei ajunge aici la o înțelepciune imensă. Da? Rezultatele vor fi o maturitate extraordinară, o înțelepciune foarte crescută, o mamă înțeleaptă, dacă vorbim despre asta, o mamă conectată pe toate părțile, și din punct de vedere psihologic cu copilul, și din punct de vedere emoțional, și din punct de vedere al protecției sănătoase, și din punct de vedere al, știu și o, ghidării pe toate planurile a copilului, da? Te vei simți în sfârșit liniștit, te vei simți în sfârșit că toate eforturile tale cu 7 de monede au fost răsplătite. O nouă viață, un nou început, îmi vine să spun, da. Cred că 2025 pentru berbeci va fi un început de an total diferit față de ce au trăit până acum. Mă mănâncă nas pe dinăuntru, nu știu cu cine o să mă certați. Hai să vedem. Lumea, am zis că e un succes, pare că e un succes. Tot ceea ce am văzut până acum, vedem o creștere pentru voi. A sărit doamna Regina de Bâte, o iubesc pe Regina de Bâte. Și 4 de monede. Dacă vorbim aici, cu toate că am zis că reprezintă același lucru pentru toate ariile vieții, în iubire pentru unii dintre voi vorbim despre o împăcare, vorbim despre investiții care se vor face și vor duce la vindecarea tuturor traumelor pe care le-ați avut în viața voastră amoroasă. Da? Și aici vedem o creștere spirituală la nivel de relație pentru mulți dintre voi. Că e vorba că te împaci cu partenerul actual, că apare o altă persoană în viața ta, tu vei trece peste toate acele bariere traumatice pe care le-ai avut investind în tine. Da? Vorbim despre un succes, într-adevăr, aici concluzia este un succes, o creștere, vei fi centrul atenției
Dă-ți voie să fii centrul atenției, vine să spun. Aici toate cărțile din Starul am început cu Soarele, Leul și Casa a Cincea, care ne vorbește despre tot centrul atenției din zodiac. Așadar, dă-ți voie, nu te reține, tu ești reținut cumva, parcă nu... E ciudat pentru un berbec să nu vrea să fie centrul atenției. Dacă ești un berbec mai timid, fă toate eforturile să ajungi să îți activezi casa cincea, activează-ți soarele din tine, activează-ți mândria, activează-ți, știu și energia în care tu să înțelegi că ești important în această viață și că trebuie să te expui. Vrei, nu vrei, trebuie să te expui. Ești o persoană magnetică și atractivă. Scoate-te în evidență. Cam asta este ceea ce ne spun toate cărțile astea, da? Dă-ți voie, ieși din zona de confort. Poate și eu am un proiect, o să vi-l spun acum, uite că tot am ajuns la final. Mi-am făcut cont de Instagram, o să postez acolo, o să vorbesc despre altceva, nu o să vorbesc despre tarot și astrologie, o să vorbim despre filozofia vieții, despre relații, despre tot felul de subiecte. Dacă aveți subiecte, puteți să-mi lăsați în comentarii și eu o să încerc să le pregătesc în felul meu, da? Așadar, dragii mei, hai să ne expunem pentru că aici vorbim despre succes pentru foarte mulți dintre noi. Bun, foarte tare luna noiembrie pentru berbeci. Hai să vedem un sfat final de la acest minunat oracol. Are și o cărticică în cazul în care simt nevoia să citesc ce vrea să ne spună. Probabil că o să îl citesc. Hai să vedem un mesaj final pentru berbeci sau sfat. Avem mesajul grădină. Avem o persoană care este așezată într-o grădină, are o spadă, are un trandafir care în mână, care e așa cumva iluminat. Și spune, din acest lucru pe care tu îl deții, nu contează ce este pentru tine, copil, proiect, relație sau partener de viață, din acest lucru va ieși ceva minunat, va ieși ceva frumos. Dragii mei, nu știu dacă mai este nevoie să citesc ce spune în cărticică. Dacă vreți, eu pot să citesc data viitoare, că acum nu suntem în direct ca să-mi ziceți direct, dar lăsați în comentarii și o să vă citesc. Dar eu cred că acest card a spus tot. Din acel ceva ce tu deții, va ieși ceva frumos. Nu pot să zic altceva. Minunat, minunată etalare. Vă pup, vă iubesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!